Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Iată, ne-a ajuns și la seria de materiale scurte în care, așa cum v-am promis, vom detalia fiecare caracteristică în parte a ramurilor de rod la specia măr, atât la ramurile propriu-zise, cât și la ramurile în devenire. Iar azi începem cu pintenul, care face parte din categoria ramurilor de rod în devenire, adică acele ramuri care nu vor produce rod în anul tăierii. Aici avem exemplu clar de pinten, se vede foarte bine, iar acum haideți să discutăm câte ceva despre caracteristicile lui. Îl putem defini ca o ramură de rod în devenire de dimensiuni foarte mici, predominant având maxim 2 cm, dar uneori el poate atinge și dimensiuni mai mari, ajungând chiar până la 5 cm. Sunt foarte rare cazurile în care pintenul într-adevăr depășește dimensiunea de 2 cm. Dar atunci când o face, el se caracterizează prin faptul că în afară de mugurile vegetative care se găsește în vârf, va mai avea până la 3 muguri în partea inferioară, niște muguri slab dezvoltați, exact cum îi observați și pe aceștia aici. Dar unde îl întâlnim noi în coronament? Ei bine, îl putem întâlni oriunde. Singura caracteristică foarte importantă a pintenului este că el nu va fi prezent niciodată pe o creștere anuală, ci el va fi prezent pe creșteri de la 2 ani în sus. Așa cum v-am spus, el este o ramură de rod în devenire. Rolul pintenului fiind acela de a produce rod. Cum se întâmplă acest lucru? Ei bine, nimic mai simplu. Observați aici, avem 2 țepușe și un pinten. Ce înseamnă asta? Să însemne oare că pintenul dă naștere uneia sau mai multor țepușe care sunt prevăzute anul viitor cu mugurile acela mixt din care se dezvoltă atât rozeta de frunze cât și florile, adică pintenul formează cumva o așa numită bursă de rod? Ei, dragilor, trebuie să știți că sunt foarte multe cazurile în care pintenul pur și simplu se îngroașă, dând naștere unor țăpușe, exact cum se observă și aici. Și de acolo rodul propriu-zis. Pintenul a fost responsabil de rodul care s-a produs al 2-lea an prin respectivele țăpușe, respectiv bursele acelea, despre care vom vorbi, bineînțeles, într-un alt videoclip. Încă 2 aspecte despre care aș vrea să vă prezint referitoare la pinten ar fi următoarele. Prima, cum apare pintenul în pom? Sub ce acțiune? În urma căror acțiuni ale noastre? Ei bine, trebuie să știți că pintenul apare întotdeauna atunci când noi facem tăieri la ramurile vegetative sau la ramurile de semischelet, sau atunci când palisăm o ramură vegetativă. Despre palisare vom discuta de asemenea în alt videoclip. O altă caracteristică a pintenului ar fi că el apare masiv în anii de declin ai pomului, atunci când el a avut o supraproducție și pomul începe să se regenereze, să-și refacă stocurile de substanțe nutritive astfel încât să rodească în anii viitori. Dragilor, cam atâta despre pinten. Este important să știm ce e cu el pe acolo pentru a-l lăsa în pace, pentru a ști cum îl generăm, iar următorul videoclip vom discuta despre țăpușa propriu-zisă, toate caracteristice, la fel, într-un material foarte scurt. Până atunci, vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul videoclip. V-am pupat!